nu ar îndrăzni să se pronunțe asupra poeziei nici Ionescu ca prozator. Nici Arătălescu este și prozator și poet. Să spune că înțește Elisa în dictă. Și l-aș ruga pe Mircea să intervină și în discuție pe această provocare. De pronunția asta provoca poezii. Nu am să mă pronunț deloc Horia ca poet, am și uitat ce înseamnă asta. Am să mă pronunț tot ca prozator. Și anume, în sensul că am să fiu foarte prozaic și foarte jos. De ce? Pentru că această carte m-a făcut knockout și până nu revin, nu prea am permis să vorbesc despre ea. Este o carte care mi-a schimbat foarte tare imaginea despre Mircea Ivănescu, în primul rând, despre care oricum nu știam foarte multe lucruri, dar imaginea pe care mi-am făcut-o acum, aș spune eu că nu e o schimbare în bine, nici în rău, este dincolo de bine și de rău. Aștept să-mi revin puțin și să digerez puțin ce am înghițit în MSK. Dar, într-adevăr, pot spune câteva lucruri despre Mircea Ivănescu și influența lui în poezia noastră. Lucrurile sunt extraordinar de clare și de simple pentru mine. Dacă veți citi astăzi poezia care se scrie în momentul ăsta, poezia contemporană, poeți de 30 de ani, se spune, nu veți găsi niciun copil al lui Nichita Stănescu. Dar absolut niciunul. Nu veți găsi niciun copil al lui Soarescu. Nu veți găsi copii ai lui Păunescu, ai Ani Blandiana, ai Constanței Buze. Veți găsi, în schimb, copiii lui Dimoc, câțiva, foarte puțini, și copiii lui Mircea Ivănescu, aproape toți. Deci aș spune eu că o imensă majoritate a tinerilor poeți de astăzi, și asta nu implică nicio judecată de valoare, au urmat mișcarea culturală, mișcarea de joc cultural sau de joc literar, pe care a făcut-o cândva Mircea Ivănescu. Pentru că el a făcut această mișcare atunci când era nevoie de ea, spun eu. Eu îl consider pe Mircea Ivănescu, nu știu dacă un mare poet, dar în orice caz un poet important. Eu cred că el, într-adevăr, este cel care, exact când era momentul, a schimbat macazul poeziei românești dinspre tradiția europeană, în speță franceză și germană, a poeziei care se făcea până atunci, către un continent nou, la propriu și la figurat, către poezia americană. Aș spune mai curând americană decât anglosaxonă. Poezia engleză are mult mai multe influențe, europene, în sensul cel mai larg al cuvântului, în sensul adetipal. De fapt, ca poetică, Mircea Ivănescu pornește din Edgar Allan Poe, din faimosul principiu poetic, acolo găsiți toate elementele acestea de deconstrucție, de destructurare, de dinamitare a literaturii în sensul de inspirație, în sensul romantic, cultivat de mari poeți europeni. Edgar Allan Poe, dacă vă aduceți aminte, în acest eseu, spunea că, de fapt, el a scris Corvul, fiindcă despre acest poem este vorba, fără niciun fel de apel la inspirație, făcând pur și simplu pașii logici necesari. Este un eseu extrem de cinic din punctul nostru de vedere al celor care cred în transcendența actului poetic. Nu, pentru că actul poetic era pur imanent, era ce se vede și nu era nimic altceva decât ce se vede. El îl găsea pentru fiecare pas al poeziei, de pildă pentru apariția însuși corpului, găsea niște justificări pur logice. Firește, poezia americană cristalizată în jurul acestui eseu și altora de mai târziu, într-un fel urma această altă de tradiție a poeziei. Ea venea de altfel și din Psalm, venea din Biblie, venea pe altă tradiție, această tradiție a poeziei, să zicem, protestante, gândirii protestante, și care implica o altfel de trazare a poeziei, un altfel de ritm, mult mai apropiat de cel al vorbirii cotidiene, al vorbirii obișnuite. De asemenea, o altă lume,
o lume de asemenea mai apropiată de terestru și de imanent, de, cum ar fi spus Ion Barcu, de contingent. Era o poezie a celui care scria la scară 1:1. Nu mai era vorba despre daimă, nu mai era vorba despre un principiu mai înalt care schidează mâna în momentul în care scrii. Era vorba despre lumea așa cum se percepe prin simțuri. Acest gen de poezie a fost făcut încă de la începutul secolului 20, de către câțiva mari poeții americani, Sandburg și mulți alții, Edgar Lee Masters și mulți alții de acest fel, și mult mai important este că au existat teoreticieni, tot din rândul poeților, care au postulat anumite principii poetice extrem de clare și ele, după care s-a dezvoltat acest gen extrem de insolit de poezie pentru criteriile noastre europene, așa cum spuneam. Și anume, a apărut școala de la Black Mountain cu Charles Olson, care a vorbit despre respirație și rolul ei în frazarea versului. Versul nu mai era o succesiune de, picioare metrice, să spunem așa, de dactil, ci se supunea ritmului frazei, ritmului acestuia, să zicem așa, de maree al frazei. Dar poate mult mai important decât acesta a fost manifestul numit Personism, personismul lui Frank O'Hara, care a arătat faptul că un poet nu este abilitat, nu are voie să spună nimic altceva decât ceea ce, a trăit el însuși, decât ceea ce a trăit el, ce a văzut cu ochii lui, ce a auzit cu urechile lui, în scurta sa trecere prin lume. De aici vine obsesia adevărului la Mircea Eponescu. De aici vine refuzul minciunii poetice. De aici vine refuzul oricărei construcții a eului pur, a spiritului pur, a modului intelectual al virei, cum spunea iarăși Ion Barcu, pe care nu-l citesc deloc întâmplător. El face exact opusul acestui gen de poezie. Mircea Eponescu construiește o poezie în față pe dos, o poezie inversă. Tot ce e important pentru poezia cu tradiție de la menestrel a tradiției europene, este pur și simplu întors pe dos. Avem aici în vază, avem aici un eu autarhic care se impune ex catedra, avem aici această insolență poetică, acest elitism poetic care se vede la poezia marilor moderniști ai noștri. Dincolo trebuie să avem exact inversul. Dacă aici avem hiperbola, acolo avem vitor. Dacă aici avem enfaza, acolo avem celălalt gen de enfază, și anume umilința. Dacă într-o parte avem, știu eu, metafora, ca regina poeziei, în partea cealaltă avem metonimia, care este insesizabilă ca aerul pe care îl respirăm. Așa este poezia lui Mircea Eponescu. El a fost influențat de câțiva mari poeți americani de care nu știa nimeni în anii 60, de Ashbery, de Berryman, de Cummings, de alți câțiva giganți al poeziei americane. Nimeni nu cunoștea acești autori. Nu exista această tradiție. Au mai făcut acest gen de poezie, sau unul apropiat, în anii 60, de pildă Constantin Năvăluță sau Petre Stoica. Dar ei făceau pe alte tradiții. Ei veneau pe tradiția austriacă și germană. Veneau pe, știu eu, poezia câteva mari poeții germani, între care cel cu opera de trei parale, Bertolt Brecht. Și Saint-Jean Perse în tradiția franceză, care de asemenea vine din psalmii biblici. Mircea Eponescu a făcut un gen de poezie care în epocă nu era considerat poetic. Foarte puțini critici l-au luat în seamă. El era mai curând considerat un boem. Era alcoolic, după cum știți, ca și Dimov, ca și Tudor George, ca și într-o vreme Matei Călinescu, care se adunau la restaurantul Peștera, numit pe ei Poetic Singapore.
Deci forma grupul acesta al băieților singaporeni în anii 70. Mircea Ivănescu și Timov erau mari prieteni, au scos și o carte împreună, Amintiri, volum Amintiri ilustrat de Cucă, un alt mare singaporean. Așa încât ei formau o lume mică, o lume, să zicem așa, cu foarte multe rânduri de chinimele, evazionistă. O lume care își permitea să respire liber, dar într-o mică enclavă, într-o mică rezervație, dincolo de urletul și buietul, zgomotul și buie istoriei. Din cauza asta ei au făcut și o artă mai liberă. Poezia lui Mircea Ivănescu este nemembrană. Eu deschid pe cineva care știe 10 versuri pe de rost de Mircea Ivănescu. Ea nu e făcută să fie memorată. Ea nu e făcută să cuprinde. Nabokov spunea la un moment dat că nu percepem literatura nici cu creierul, nici cu inima, ci cu șira spinării. Dacă avem un fior pe șira spinării, poezia aceea este mare. Nimeni nu are vreodată un fior pe șira spinării la poezia lui Mircea Ivănescu. Dar luată în întregime, ca atitudine, ca mod de a percepe lumea, ca mod de a înțelege, ca mod filozofic, aș vrea să spun, de a înțelege minunea aceasta extraordinară a lumii despre care Vidaș care spunea că este singura minune care există. În lume nu există miracole. Miracolul este că lumea există. Acest lucru se vede atât de limpede și atât de minunat în poezia lui Mircea Ivănescu. Fiecare poem, cum spunea Denisa, este de fapt o bucățică dintr-un uriaș poem. Toate aceste cărți care sfidează poezia, de fapt, alte poezii, alte poezii și așa mai departe, ele nu au titluri pentru că nu au individualitate. Nu au o individualitate personală. Nu există un volum de versuri de care să ne aducem aminte în opera lui Mircea Ivănescu, așa cum ne amintim 11 elegii sau cum ne amintim, știu eu, opere imperfecte. Dar ne amintim acest uriaș poem ambiental, această improvizație de jazz etern. Uneori, la câte o cafenea, avem o muzică de fundal în spate. Pe aceea nu ascultă nimeni, nu percepe nimeni. Dacă întrebi apoi pe cineva care a fost la cafenea ce ai ascultat în timp ce discutai cu prietena ta și vorbeai la telefonul mobil, nimeni nu va ști, chiar dacă ce s-a pus a fost Bach sau a fost Schubert. Nimeni ține acest lucru, însă te face să te simți bine. Ăsta este lucrul cel mai important. Poezia lui Mircea Ivănescu te face să respiri liber, te face să te simți bine, îți dă o anumită lumină interioară. Și lucrul acesta este augmentat de fiecare experiență pe care o ai cu astăzi, de fiecare volum pe care îl citești în plus. Acum, din nefericire, avem corpusul complet al poeziei lui Mircea Ivănescu. Nu știu ce poezie scrie el acolo unde este acum, dar poezia sa terestră este extraordinară și eu aș spune ca un ultim cuvânt și cel mai mare omagiu pe care îl pot aduce lui Mircea Ivănescu, că el este Bacovia zilelor noastre. Totul la el seamănă cu Bacovia. Totul. Spiritul său depresiv, retractiv, desplătirea aceasta continuă a versurilor, starea de coborâre într-un fel de perm singurat, totul este bacovian. Cam asta cred că nu se spune.